Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent, lună, soare în pești. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Pești. Mergeți la mare. Aveți soarele, aveți asul de cupe, împărăteasa și 2 de spade. Aveți o mare încredere în prima săptămână. Mergem bine. Ia să vedem aici ce avem. Iar aici avem moartea. Sceptic, ca întotdeauna. Exact direcțiile pe care le aveți voi. Una pozitivă, una negativă. Una pozitivă, una negativă. Vedeți? Până și în cărți se arată. Deci, secrete, cavalerul de spade, veți acționa în ceva. Dar unii dintre voi veți fi atrași de mistic sau poate chiar aveți niște secrete și doriți să aflați niște informații și posibil să le aflați despre o anumită persoană la o petrecere. Haideți să vedem ce avem aici. Soarele în prima săptămână. În primul rând este cea mai pozitivă carte din tot pachetul de tarot și asta înseamnă că vă aduce ceva extraordinar de frumos, mai ales în prima săptămână. În primul rând, încrederea de sine. Vești, ceva ce ține de niște studii sau poate că vrei să recuperezi ceva sau să mergi la niște cursuri. Deci, în prima săptămână, cam asta ar fi ideea pe ceea ce ai vrea tu să faci pentru viitor. Dar, posibil, chiar să fie și o speculație, să zicem, un câștig din ceva, pentru că aveți 8-ul acesta de bâte, care poate fi o speculație online. Sau poate câștigi ceva, un curs de genul acesta. Să mergem pentru a doua săptămână. Asul de cupe. Romantism, împărăteasa și luna. Te apuci să faci schimbări în casă, schimbările alea nu-ți permit pentru că îți trebuie un card de bani și e un fel de a spune, sunt pregătită să fac schimbările astea, iar luna este semnul tău zodiacal, pești. Deci, emoțional, vrei să schimbi ceva în jurul tău. Vrei să faci ceva în jurul tău. Pentru unii poate fi chiar o schimbare a locului de muncă, dar nu vei profita pentru că luna, de fapt, îți spune să te regândești. Da? Iar dacă este de la cineva la care ai lucrat înainte, pentru că luna este la cineva la care te gândești, care a mai fost, care revine de fapt, nu o face, nu schimba. Să știți că întotdeauna luna, într-o hartă natală, mai ales în apropierea lui Saturn, îți aduce schimbările de loc de muncă. Sau o lună neactivă trebuie activată sub forma la care, în momentul în care te plictisești la locul de muncă, trebuie să îi dai persoanei respective ceva la care să fie activ la locul de muncă, dar să nu se plictisească. Și în momentul în care nu este ceva de făcut, atunci iarăși din nou să nu se plictisească. Împărăteasa și justiția. Un echilibru sau poate primești o afacere importantă sau o nouă ofertă de muncă de la o companie străină, ceva ce ține de Venus iarăși, pentru că Venus are de-a face cu îmbrăcăminte, cosmetice, dar în același moment poate fi și legat de mașini. Pentru unii dintre voi poate fi, sau poate te angajezi la o firmă care se vând mașini. Aici trebuie să fii foarte atent la ce semnezi, pentru că luna întotdeauna are 2 fețe. Eu nu vă recomand să vă schimbați nici jobul și nici să mergeți la
ceva ca al doilea job, să presupunem, pentru că e prezența lunii și nu o să fie ceva corect, chiar dacă vă îndrumă acest lucru. În a treia săptămână avem din nou împărăteasa, abundența vine, deci finanțe vin, da? Finanțe vin și mai ales dacă investești în niște speculații, să știți că vin, sunteți norocoși. Regele de monede și, bineînțeles, 6 de bâte. De ce spun bineînțeles? Pentru că era normal în momentul în care depui un efort și banii vin, înseamnă că sunteți recunoscuți. Și posibil pentru unii dintre voi să achiziționați ceva. Venus poate fi o casă, poate fi renovare, poate fi ceva stabil, pentru că aveți regele de monede. Doi de spade. Carul, 8 de cupe. Nu prea ești încrezător în ce vrei tu să faci mai departe. Dar există două persoane în viața ta. Cavalerul, regele acesta de cupe, care nu-ți oferă un sprijin financiar și este mai mult toxic, sau ceva care, un talent sau un hobby care nu aduce succes. Carul este din nou guvernat de lună și este neîncrederea ta de a schimba ceva în viața ta, chiar dacă știi că suferi. Și ți se cere să acționezi pentru că ești mințit, ai pierdut bani, pentru că ai crezut că ți se va oferi totul de la persoana respectivă, dar până la urmă tot singur ești. Deprimant. Sau, dacă eventual vrei ca să faci o afacere, va trebui să revizuiești din nou și din nou și din nou, pentru că persoana respectivă, vedeți ce are aici în spatele tronului. Cineva care vorbește dulce, dar de fapt vă minte. Cu 7 de spade, pentru a fi furați. Deci, mare atenție cei care faceți afaceri cu cineva care chiar vă place de vorbele frumoase pe care vi le spune, lingușitoare, aș spune. Moartea îți spune să termini cu gândurile de fantezie, cu iluzia, pentru că nu ține de tine și dacă eventual îți petreci prea mult timp pe mobil, pentru că acolo este iluzia. 5 de cupe și Marea Preoteasă, ia niște decizii bune în viața ta pentru a aduce ceva, mai ales intuitiv, poți controla mintea, a o face să stagneze în a mai gândi negativ, pentru a aduce abundență în viața ta și roata este destinul. Îți spune fii clar în ceea ce vrei să spui, gândești pentru a face posibil succesul tău. Iar pentru unii dintre voi, dacă eventual, pentru că am văzut aici că aveți carul, dacă eventual doriți să reparați un vehicul vechi, da? S-ar putea să plătești foarte mult. Să pierzi, cu alte cuvinte. Și asta pentru că ții sub formă sentimentală la acel obiect. Vedeți voi, în viața noastră, întotdeauna o veți vedea singuri. Lecția detașării este nu numai detașarea față de ceva care este negativ, este detașarea față de lucruri
Și dacă noi nu învățăm lucrul acesta, ne aduc pierderi din altceva. Nu iei nimic cu tine. Absolut nimic. Iar bănuții aia pe care vrei tu să investești în ceva, într-o vechitură, dacă este vorba despre așa ceva, mai bine ia un bilet de concediu cu partenera ta și petrece ceva timp, pentru că amintirile acelea vor rămâne. Regele de toamnă. Compasionat, ai un dar anume și ești carismatic. Deci încă o dată îți spune să fii asertiv față de ceilalți și o persoană loială ție va fi întotdeauna lângă tine și încă o dată, ia uitați ce vă spune, 3 de vară. Deci, noutăți în care să sărbătoriți, să fiți împreună cu prietenii, cu familia, poate e o nouă naștere a unui copil, dar cu siguranță este momentul în care trebuie să fii aproape de toți cei pe care îi iubiți. Numai bine, la revedere, să aveți o vară frumoasă!